S-a dat startul înscrierilor în concursul de granturi mici pentru femeile care au beneficiat de cursurile Women's Digital Center. Astfel, fetele și femeile beneficiarele proiectului Women's Digital Center, instruite de partenerii regionali din Bălți, Ungheni, Sângerei, Comrat și Cahul, au posibilitatea de a obține ajutor financiar sub formă de grant pentru a-și dezvolta afacerea sau a iniția propriul business. Ar fi foarte bine pentru atunci când începe o afacere, un punct de pornire, un șont undeva este foarte benefic. Și tinerii antreprenori încearcă să găsească niște pârghii de un suport minim cum ar fi el, fie logistic, fie când e vorba de un grant, în genere e superlativ. Este o idee foarte binevenită, fiindcă fără susținerea cuiva, chiar până acum nu am avut parte de granturi, nu ne-a ajutat nimeni cu nimic, am fost nevoiți să muncim din talpă, deci a fost foarte greu, dar acum sperăm pe viitor ca toate oportunitățile care ni se oferă cumva să ne dezvolte, fiindcă noi toți așa și visăm să ne dezvoltăm, nu vrem să stăm pe loc. Datorită acestor cursuri voi putea aplica la programul de granturi care pentru mine ca tânără antreprenoare îmi va fi util și binevenit pentru a-mi extinde афачеря. Эти курсы дают возможность участвовать в дальнейших проектах и развивать уже бизнес, не маленький, расти дальше. Это очень большой плюс. Pentru a se înscrie în competiție, candidatele urmează să depună dosarul care să conțină formularul de aplicare și actele necesare. Imediat după termenul limită de depunere a dosarelor, o comisie de experți independenți va fi nominalizată în cadrul concursului. Comisia de experți va analiza și verifica conformitatea dosarelor cu criteriile de eligibilitate și vor evalua viabilitatea ideilor de afaceri propuse. Grație suportului financiar al Fundației Orange Moldova, prin intermediul acestui proiect, a acestui concurs, ne propunem să creștem gradul de angajabilitate a beneficiarilor, autonomia, independența financiară a acestora, dar și încrederea în forțele proprii, în vederea autorealizării. Altfel zis, valorificarea aici acasă a capitalului uman feminin al țării. La final, 30 de participante absolvente ale programului Women's Digital Center vor beneficia de granturi în valoare de 20.000 de lei fiecare. Data limită de prezentare a dosarelor este 28 iunie 2021.